Bună seara, vrăsmântritori! Și bine venit la altă mobetie armânească. Azi o am oaspită Ana Maria Anagnosti. Ana Maria Anagnosti are dată multe lucruri îmșati, tațea că după una carieră tu domenia de turismu, tu Spanii, de care vă năzburască mai multi, tu să hata esta ți va avem oaspită, Alexi, niheam zânata, și-adră una facultate de arti și un master de arta praxiei muzicale și tora este dascală de canto și cântătoare de muzică armânească. Și are mulți ficiuriți, ți prăxaști, va năză că tu ții contextul a dar ceasurile astea cu ficiuriții și îți dusi la multe emisii cu ei, radio și TV, și testa luară și multe premii niții cu ea. Și tu, oară, ea stiminată și tu lucrurile dezvârtit cu stanța de fara armânească. Știi, tu te esti, vă întreb mai multe, așa că Ana Maria Haristoc apruchea și climarea noastră. Крилас Харисто мулту și eu vă haristusesc cu ati căliseari și mi hârsesc multu că ne vedem tora seara la este maobeti armânească. Vreau de multu zinu oaspită la voi și mea că tora hi oaspita voastră. Îți vedem țiva mea întrebați. Ne hărsim că sfețără lucrurile Puntosoni. Așa Tora, este. noi ca de cafeoară, Ana Maria, hurhim cu întrebare de soia a oaspetei. Zână, ți știi tine de-a tăi. De-a mei. Părinții a mei in dit Hoara Beidaut, dit Hoara, tata in dit Beidaut, mama este dit Amurlia de sus, tata dit Soial Beca și mama dit Soial Trantu și păpânii din ți știm noi și din ți știu eu, din ți vizui de pe certificatele lor de naștere, păpânii în afară de Maia din partea lui mamă, care i-a dit gârții, alanță 3, 2 pap și Maia, i-au dit vârgării. Vineră tu în 1900, tu anul în 1940, când s-a dră schimbul de populații, când îi strămutară. Pe Paplu Beca nu-l cunoscui, că Paplu Beca face parte de o mișcare de rezistență de adun cu mulți alți gioni armâni și nici afendea meu nu-și cunoscu, nu-l cunoscu pe Paplu, că da, era Nixolt andaloară pe Paplu și tatea meu se află în anul 1948, ma pe Paplu l aveau luat și îl vătămară tu anul 1949, din ți adghivăsim și noi de tu cărțăli armânești, care azburăscu de este lucri. Ma seara ai vârioară la Sighetul Marmației. V-ați veți acolo la Memorialul Durerii, că este unul de întreg, în plin, de caduri și de informații cu toți Joini Armâni, ți, ți saluntară, aluntară împotriva comunismului. Nu știu desi adrară, adrară ceva, reușire să adară ceva. Ți știu este că tatea meu și cu frația lui, una soră și cu un altul frate mai mare, tata este Nemaniclu, crescură ar fi invitată, că da, armasi veduvă la Ilichi, tu Ilichia de, nu știu, să avea 30, nu cred că avea 30 de ani, nu avea umplut 30, și ea nu se mai îndreapsi. Ea și crescu ficiuriții, a și cum putu, cu ajutorul a soiei, și fu mult greu. Fu multă zorii ta să scoată tu mic Dani. Am fură ficiori buni, care o ascultară multul, ascultară prăxile care le didea Dada. Dada era una miare mult bună și dai mai aduc aminte și azi chiar zburam cu mama că sunt plură 30 de ani de când o zdusi și era una miare mult itră
ea nu avea cartii, frumăzății, ama era mult itră și mult priceput. Îi dățeau mâiri joani, în hoară, masa dra, îți aradă sadra, vai grimo ali pihă, că piha știi să le dară tuti. Dada fu icoana mea și vrui multu și Iană Criscu, că și deam în casă cu Dada. Și după aia părinții păpânii din partea lui mamă erau la hoară, ei viniră, m-a amânat la oraș și nu prea aveam atâta, adică nițeam în vacanții, vera mă multu, ma nu-i vedeam atât de mult cum era, cum și deam cu Dada în casă. Am șat. Ți mi Da. doiești că luași de la a tăi, de la soia ta, de la De taifa. la, de la soia mea. Păi, eu zic că luai boața de la tata, Mhm. de la tatia meu, boața și îngăți lumea că de la el tati fu, faci parte din prima formație Pindu, Fciorii de Beidau care adrară prima trupă Pindu, tata era solistul vocal și o adră de adun cu veria lui cu Gică Beca, Stelică Beca, cu Afenso Anuneia mea, Costea Sotir și cu Cola Gudam, care fugi tu Americii, ninti de revoluții și chiar îi se adrăși un cântic, se adrăși un cântic de la Licola și cum poți să duchești mini criscui cu cânticlu și cu gioclu. Noi jucam în casă, cântam și jucam și mi-aduc aminte că eram mică și nițeam la răț cum să atrau, la hoară, tu cortul, nunta și mi băgau scântul. Ca fioară mi băgau scântul, nica din nic, mi băgau pe un stol, acolo mi-alinau și hai, tora cântă, Mariană, așa îmi dățeau atunci când eram mică și ne avea multă mirachi și naima mare mirachi era când tati cu veria lui, cu surinia lui, adrau repetiții și ne luau și pe noi, pe nuna mea, care e de unei lichii cu mine, și pe mine și era naima mare, ne hârseam mult că puteam să cântăm. Toațel chiro când nu aveam atâtea mirăchi, zicem, cum au tora tinerii, au telefoane, au tehnologie, au televizor, au... Noi nu aveam alte, aveam adivă seara a cărților, joc, în afară cu ficiuriții, și este cânticlu și joclu armânescu, care pe mine care ne fu aproape din mică, până ora. Și am nădia că va ne mână aproape până când nu va să Sigura, zic eu. sigura. Ma din că erai învărligată de jocuri cântic. Mindescu că și multi cântiții va și le învița. Gini, em de la rădz, em de la nunță, em tața că vidai Multitata avea cum învița ei. caiet, avea mai multe caiete de ația limării, și ți și adghivăseau zboarele, că nu avea ca tora, intrăm pe Yeah. internet, dăm copy-paste și ne Yeah. iasi. Nu era ca tora, tine ascultai, dai caseta țea, nu știu masa câți aș tine fi mult tineră, caseta țea o dideam așa cu un creion, cu un dideam năpoi, iar dideam ninti, mai adghivăseam un zbor și tot așa. Era fu un chiro mult umșat și mini mi-aduc aminte cu mult vreari și cu mult mirachi de toți anii aței. Ficioria noastră, ficiuriții care nu va să aibă și ceva. Nu au vrut și nu va să aibă, că nu mai evoluăm, progresăm, cum zicem, nu? Zborul Mucănescu. Nu știu, desi este ghini, este arău, nu știu cum este. Tinoi fu mult umșat. Știu este că tinoi fu mult umșat. Yeah, deci permitusiră mulți să em la emisia asta, am vărliga de mini. Deli este că că e gini când ai timiseria cât tu îmi șati cu alți oameni. Câteva ori spate ca tora când ești ficioric să ești ma singur. Dați că e altul ritmo tibană. Așa este, ai dreptate, așa este. Ama, noi himniți, ca să putem să noi
vrem, duchim că va să adrăm ceva și încercăm să adrăm actarii lucru, ama vas vor șei. Știi cum este? Că nu lipsește izvorșei, zvaștinirea mea să dar este lucru. Și la comunitatea armânească a oații să dar. Tine știi, și voi aveți acolo București și noi oații cu Stanța și să dară. Tinirea mea inii mazin când au repetiții la ecolo sau este în plin de fciori și de feti și nu de multe ori i-am avut că și-a zburăsc cu armâneștii prota cu cheamă arșinea șiții, ama dapoaia, când o acurheaște lucrurile dezvârtește, nu mai au niciun arșine. Și este un lucru mult, mult bun. Mult E, umșat. delicia și asti. Bun, care va zică penarga crescuși am forligat, em di muzică, em di cântic, em di per mi fila este ti paplu, ti nu l-avea crescut în itatea tău. Și cam de apoia a hurhi și să cafță șcala ta. Ți-a lipsești și una facultate de filologie. Cum fualizarea asta? Funii cheamă, că tati nu mi-a lăsat să stau la conservator. Când dipiseam vinioara, dipisesc cu liceul și zisi, eu nu voi să mi-a dar el cânta tu chiroloațel și nu era ca tora, ies fetele și cânt, îți duc la televiziuni, îți duc la... Nu și nu sminduia el cum va si, bă, feata mea, îți duc, el sminduia că va nici va scântul la nunță. Și zisi, eu nu voi să mi-a dar feata lăutar, feata, așa, asta foi expresia. Și nu va să dar, va să ca un hobby muzica. Titini, eu va te îndrupăsc cu sneți la concursuri, eu vrei tini, așa, ama nu va să meseria ta. Eu voi să dar, să ai una meserie. Și, deci, mi-a dat profesoară de limbi străine. Nu dură mult este lucru. Predai țân în engleză 2 ani, zic așa și mi mărtai și fuzi tuxeani. Când Mhm. nicochirul la meu era vgat tuxeani și ajung și acloții tora adițis mea cațu. Nu-mi se adra, nu vreau să predau engleză, și zici mini, lipsește să dar țăvații, țimiari hari să dar awații, tu este văsălii. Și ne și adrai un sculii de turismul. Și lucrai tu în agenții de turism mult cunoscut în Spania, tu chirolo ațel, tora nu mai astis, comasă o un ghiții, o anghiță altă companie mult mai mare. Fără ani îmșați, eu cunoscui multă lumii, i-adrai multi soață, mulți soți și ca una ciudie și când ajung și prota tu Spania, prot lume simnam picali și plângeam. Și ziceam, mini noasa ca nu oară nu va să înveți idioma este ca nu oară, nu va spot. Îmi se părea nici cât îmi se părea că mini studiai și italiana, și engleza, și în liceu, și în facultate. Seam ca nu oară nu va o înveți. Și după aia mi îmbărbătai, neși mi-am cumpărat dicționarii, mi-am cumpărat toate revistele care apăreau. Lunea și joia apăreau reviste de astea de mondene, eu așa învițai, Să înveți vocabular și de toate mondene și așa, gramatica să înveți. gramatica, și adivăseam multul și cu învițai gramatical prima oară și după aia toate lucrurile fură, tricură mult mai lișor. După aia vină niții, prima oară, prota oară avem să află fciorlu, Alexis, care are tora 12, nu, cât își are 11 înghițani Alexis, nu Mhm. 11 înghiți ghini, Yeah. și după vreo 3 ani și ceva să află și fata. Și a lăsat lucrurile, că avea venit și mama, mi-a ajutat a cloții. Doi ficiori să aflara cloții,
sufletul înnătrăgeatul cât armănii. Și ziceam că auatul armănii să adară mult magini, să înveață mult magini. Niții va să înveață, va să adară carte. Eu vedeam acloții ficiuriția soiei, că mai avem soia acolo, a soților și numai ta nu avea hari ți adrau tusculia cloții. Și zici, mini voi ca ficioria noștri să înveață toarmănii. Și zăsim că va zinim toarmănii, asta era în, cred că, 2007, și prota oară vin eu cu niții și lipsea zinășni cu chirloa meu, tu maxim un an, zăsim noi, că v-ați da afacerea mai departe, că avem una afacere a cloții, și va zine și va să dară țeva oații. Și în anul 2008 vine criza. Și Nicu chiar la meu zis eu tora vazin să daru să-mi caz de alte lucruri noi tu armânii când eu am țeva oați adrat vas vedem ți va să adrăm tora de oară va să armânem cu lucrurile a oații și eu armaș cu niții aua. Niții nu mai vreau tora să mai fugă înapoi în Spania. Și armasim oații, eu zic că adrai un lucru, noi zicem că adrăm un lucru bun, că am vițară, n-ascultară până tora, zicem ca și Vasipăș de și înclo. Am este multe zori și multe zori este zbâneza šiții. De mai multul de inghițani, nu arăd, nu inghițani, țispră. Țispră, himpit căiuri, când mini, când erau ficiorii maniți, îi luam și ne deam toată veara sau toată iarna, tora nu mai vor, tora criscură și au suțată și nu mai vor. Ți să adrăm noi acolo și ciudusesc cu soția lor. Cum voi puteți să nideți acolo și nu? Păi eram de câtea ori, vizumația, Așa, nu mai vrem să mai nidem. așa. Și armasimo așa. Și pitcăiuri. Nu este atât de lișor, din afară zvedi mșat, zvedi tutu, ama nu este. Tora n-învițăm, proți ani fu mult greu. Ma ai sănătate și Așa. ai vrea rita să dar lucrurile ghini, mini zic că spoate. Pântă Sony mirakia tati muzică, nu alesa na parti, că aka nu putuși di prota să dari conservatorlu, anda lipsast aleți una facultate, lua dragi cam de paia. Cum luași apofa să dari un conservator când îți zicem că ai mă abțin chiro de învițare, mă abțin chiro ti facultate, ti cursuri și poate ca mulți oameni îți zic că adrai una facultate, tora sigura nu o să moară s-o dar deftira, nu este lișor mult să saru cât tu altă domenii. Nu este lișor. Eu zic că tot Dumnezeu au făcut mâna al Dumnezeu, cum zic mini. Mi-aveam turnat tu armânii și mi-a adunat un zu cu un dascaliță de-a mea din liceu și ea știa că eu cântam când eram tu liceu. Zicea Ana, că așa îmi zicea Ana Maria la liceu. Ana, dar eu știu că tu cântai. Că ți-a lăsat și cântarea, că tine cântai mult umșat și așa. Păi, zici, doamna profesoară, știți că am făcut altă facultate, fuzi de-apoi mi mărtai, zi tu xeani și uite, tora mi turnai. Păi și cât se nu dar tora? Tora? Eu am 38 de ani, cum să dar tora facultate? Am doi ficiuriți, nu ariți va, tine nu știi că tora să adră facultatea oa la noi conservator în Constanța? Uite, mini va-ți dau telefoane, aș va-ți dai, va neți, ia, îmi zici, tu ți trebuie să dar. Neș mi pregăti 2 meși, ninti îți dau, deci în iulie, tu dipisit al iulie îți dea admiterea și mini mi-a adunai cu ea prin aprilie-mai, tu a curhit al mai. Și neș la pregătiri, 2 meși, că s-a dra la facultatea cloții, pregătirii, ți vreau să duc, îți da. Și voi să zic că intrai cu notă maximă și terminai cu DPC cu notă maximă. Și când intrai la facultate, îmi era una frică că aveam studenți, colegi care aveau DPC în liceul din muzică. Eu adrai școala populară de artă când eram adolescentă.
Noi nu adram atâtea noțiuni de teorie muzicală, de solfegiu, de dicteu. Sunt alte noțiuni care nu li stăpâneam tora după câți ani. Și zici, lele, ești tora indea cloții, pregătiți toți, va să râdă de mine. Eu am 38 de ani, ei au 18, ți va să dar eu ații. Și îmi zis un dascaliță care mi-a îndrupit mult, doamna prodecan de la facultate, Ana, tine nu te aspari, că v-ați vezi că nu daima acei care sunt mai tineri sunt uși mai buni sau care indit un sculii avzâtă și așa, sunt mai buni ca tine. Și îmi dea de curaj și și fu de pisi facultatea, fu multu ghini, avum niscânță dascal cum rar mai afli tu ziua de azi. Idgea ca tu chirolul când adram noi când mergeam noi la sculi și la liceu și ca acum mult, ca tora multu chiro și na vițară lucri nu mai știi meseria pe care o adrăm tora, am ști bană, știi, te îndrupau tu ca fi lucru ți vrei să știi, ștora, mini în legătura tora nu seara o alta, ți eram în griră la facultate, că avea venit un comisie racis și în griră la foștii absolvenți, zinim să zburăm, zicem, cât ghini sau cât harăuna din fețea noua facultate, aș da scali de cloții și ți vrem noi ți minduim noi că poate să adară ta sibă mai buni cursurile la facultatea de arte. Și așa și făcut facultatea mea la 38 de ani și le zic la tuti tinerii ca mine care aveau 38 de ani și 40 tora, așiții și alții, ma să aibă un is, să-l duc în inti și poate că mine isul a meu nu era să împlinească atunția, când aveam 18 ani, poate că trebuia, sibă lipsea să împlinească când aveam 3, 4 zățu și când tu terminai, când tu dipisi facultatea. Așa că Cu, te înviță multifacultatea? Ți nu știi din inti? multi. Tu te-ai stați să dățeam de cum ineau elevii de la absolvenții de la liceul de arte. Am tora că și mi minduiesc cu așa și mutresc cu înapoi, nu erau atât de pregătiți. Vezi că ziceai tine că de ne vrea zicești că la 38 de ani poate nu ți ini, te minduiești că și-o avui frica asta, mi minduiam. Cum va să înveți eu tora din nou? Cum va iau iara? Și fu mult ulișor. Să știi că fu malișor. Eu zic că atunci când ești tiner, ai mai multă putere, ai mai multă duchiari, ama nu vrei ahătoa. Hi cama vrei mai mult să te privezi, să șezi cu soții, să socializezi, cum este tora. Și când încheamă cama tu ilichi, eu zic că lucrurile s-ar rădupsesc cu cama ghini. Hi mai așezat, mai calm, și li vezi cu alți ochi. Așa zic mine. Timine și fu. N-am Și vițară. ai și mai multă experiență de Mult. N-am bană, vițară. de N-am emoții, de viț... tot. Așa este, n-am vițară multe lucruri și aveam multe cursuri practice de canto, de dicteu, de dirijat. Eu, când intrai la facultate și prima oară aveam și una profesoară și mult impozantă și mi-era una frică, zici, lele, mini nu va depisesc cu facultatea, este că mini nu va trec examenele la dirijat. Și nu ți zic că ajung și după aia să-mi aibă multă hari cursurile de dirijat mi-ajută mult și tora tu ți-a dar eu și la canto mi-ajută, tuti mi-ajutară, tu ți-a învița aia cloții. Educația auzului. Păi, toată lumea zice, țelii astea afon. Nu există noțiunea asta de afon. Nu există afoni. Asta a fost prima problemă pe care nu o zisiră la facultate, că auzul muzical se educă. Nu există afoni. Și din experiența mea, așa este. A avut și mine ficiurița și care nu păreau că va să ajungă iuva cu cântatul, cu muzica, ama
reușiră până la urmă să adară ceva. Când o ai vrearii și când te hârsești mult un lucru și când ai un is, că iara ajungem la is, mi torn iara la isi, uh, poate. Și cu ajutorul al Dumnezeu, tuti putem să le adrăm. Care va zic că nu mata putem zdățem, nu am urecli de muzică, Așa, așa este. ca una turli de zic cu țiva definitiv, țiva zi nu pot să la dar Mhm. si mai bun. Să-l Care va mai zic că sunt mai lucrurile să îmbunătățește. alexescu. Să Ne, poți la dar alexezi. mai gini. Poți. Așa este. Și te aveam întrebat, este lucru desi, tu și este ști boații. Desi când îți nu am boații, este țiva ți poți să alexești, e țiva zi nu. Idghea. Mm. Idghea. Nu tot na, acel care are hări, este naima bun sau ajungi naima înzeană. Poate fi bun care nu are atâta talentul, atâta, nu este durusit de la Dumnezeu cu boații sau cu, nu știu, ți zic tora, ți exemplu îți dau, am, și din experiența mea, ajung și cei care sunt îndurusiți, nu pot să generalizez tora, am din experiența mea, îți zic că acei care ce le stăsescu multul, că vor, și da, cicioarele, aței, mulți de ei ajungu să treacă din intea la acei care sunt durusiți. Și tu zic asta de la ficiuriții, n-ai maniții, mine am 36 de ficiuriți care sunt mașa mei și mine lucrez individual cu ei ca fi ficiurii care sihatea lui, una sihate, două sihăți, lucrăm ca fi zoo și de la Naimaniclu de 3 ani și jumătate, zicem, care a hurhi, până la acel de avui și un mniari de 30 de ani, care inea ficiuriclu, prota hurhizină ficiuriclu, și ea avea multă mirachita scânt. Își zice, eu, doamna profesoară, eu nu voi să ne cu cântatlu, scuze-mă, eu nu voi să ne cu cântatlu, ama este ti gean la meu, ti suflet la meu, eu voi scântu. Și vini și avea una boații mult umșată și ciuduseau părinții când o așteptau, îi așteptau pe ficiurița lanță și o arțau din sală și când îi ieșea, ciuduseau că una mniari de 39 de ani, ini sea ore de canto. Și tățea zic că îți educă șboațea. Poți să o alexești, poți să o aduți acolo iuvrei, am avea mult lucru. Va să Mhm. lucrezi multul și va să serios și constant. Altul fel nu poți să adari ceva cu lucrurile astea. Așa este, tața că m-am mult un grac să dar lucru ca fizu, acă va hiniheam apțân, decât să dar mult din oară și după aia să nu mă dar și după aia iară să dar și după Așa aia. este, așa este, așa este. Și ei, ora de canto nu-ți lipisește în clasă. Mhm. Ei vor să ducă acasă și lipsește să studiază și acolo, să adghivăsească, să ascultă multul, cântițlițile au ti anvițare și așa și să adară lucru. Mhm. Ai Mhm. mulți, tini ca dascal, tini duchești tora când du țini un ficiuric și de prota oare de când țini. Duchești că va să adară țeva sau nu va să adară țeva. Ama câte un oară n-arădem și noi. Așa ca o anecdotă, mi-avea venit o fată și nu știu, avea, cred că, 11, cam așiții. Și zice, Doamne, vreau și eu, voi și eu să cânt un cântic loațel, un cântic mult greu de la Lara Fabian, de la nu știu, Oh. și eu tu mintea mea, ea mărata, îi dideai doți, cânta sol, îi dideai nu știu ții, nu puteai. Și zice, voi și o scântu cânticul ăsta. Și zici, măi, feată, nu vă zic numai toravați. Și măi, feată, ațele este un cântic greu, vas lucrăm minti, vas să studiem mult ca să putem să cântăm cânticul ăsta și poate peste în 2 meși, peste așa vas.
Ama eu nu ducheam asta. Eu azburam, matu mintea mea, ziceam, Doamne, fata este nu va scântă ca nuară, nu cânticloa ăsta, cânticloa cel nu mi minduiam, ama nu va scântă ca nuară. Și nu ți zic că după un an și ceva, și ți, fata țea cântă și cânticloațel tora, nu ti minduia că îl cântă cum îl cântă Lara Fabian sau ți, ama îl cântă corect, așa cum Mhm. lipsea să-l cântă și șadră și îndeplini un isu, nu? Zic mini, nu? Așa că și noi câte oară nu putem să știm că nu him Dumnezeu să minduim că ațel va să adară sau nu va să adară. Ama noi cu auzlu, cu urechea noastră, așa este că duchim care are hări și care nu ahă de multe, ama pit lucru și pitu studiu spati. Cum adari să-i țini motivați la cați în ferlu și să rămână motivat de la una stămână la lantă, de la un ceas la lantu? Cum dar să-i motivez? Păi, prota, voi să zic că eu nu hiu ca un dascaliț, mini hiu ca un soață de-a lor. Ama ei știu că au niscânte limite. Noi azburâm, Mhm, mhm. studiem de adun, mai aduc la multe pitrec, tora iara, au altați vinim de tu la jumătatea mesului mai, eram la un concurs internațional tu vârgării. Eu fur pisti naudzăs de concurență dit mai multe văsălii și avui trei fete care se calificară, care tricură de preselecții și două de tiali amintară un locul 2. Este extraordinar este lucru și ne hărsim mult tot ea. Și alant un premiu special al juriului și al sponsorilor și la fel ne hărsim știa. Și a treia, mărata nu amintă ceva, ea a fost și anul trecut, a cloții. Am să știi că nu să este la fel de motivată. Tora este altul concursul la Megidia și chiar până tora, până să intrăm în emisie, tot ne scriau. Doamna, mi-au trimis mesaj că nu știu, ție mai lipsește, să mai pitrițem, numai un concurs foarte greu și la Megidia, în juriu sunt numai compozitori uh, cunoscuți și mi hârsesc cu multul și eu zic că este aici, îi fură la Vocea României, fură la X Factor când era și mulți tricură de etapele și atunci ei se ambiționează, îi motivează și pe alanță. Dacă ție Maria putu și eu nu pot sneg, ia să îți ved mas pot și o strec de... Așa îi motivăm, ea lăvdăm atunci când îi lipsește, să ea lăvdăm. Eu nu prea îi... Nu prea la zburăsc cu cât îi vrăoară mi supăr așiții cu ei, am constructiv. Nu. Și ei nu prea sunt obișnuiți ca eu să iau urlu sau să-i... eu zic că mi vor. Eu îi voi pe ei și ei mi vor pe mine și îți mai zic un lucru. Să știi că ficiuriții duc Tiduchescu. Masi om bun și masi vrei Tiduchescu. Și nu hi, vrei și să pari că hi bun și să nu hi așa de alihea, iar Tiduchescu. Nu poți iarăs pe ficiuriță. Așa Și este. știi, mini sunt îi voi pituți, i că niscânță sunt mai buni și alții sunt în cheamă mai tuți, va se evoluează și progresează în ritmul lor. E ca la școală, ca la școlii. Nu toți sunt olimpici la matematică sau la română, nu? Așa E, este. așa este. Așa este. Cum îi ajut să învețe partea asta de să-și țină emoțiile? Anda lipsește să alină pe Oh, scenă. Anda oh. lipsește să aibă concurs. Sunt uniți. Știi, mulți este prota oară când au public din inti. Este prota oară când se alină pe o scenă. Prota oară când cântă ei cu tine, ama din oară este o sală în plină, ți-i mutrești, ți ascultă. Așa Cum este. îi îndrezi tia este momente? Noi la sculii, mini la sculii, nu dar maș lucrul cu cântatlu. Noi adrăm și lucru psihologic. Și mă psihologi de multe ori dadilea lor îmi zic cu
Doamna Ana, dumneavoastră faceți și psihologie cu copiii, sunteți și psihologul lor, sunteți și mămica lor. Eu zic că vasi în cheamă și mămica lor, și mana lor, dada lor, și a câta chiro cât mine am ficiuriți, îmi iau hari mult ficiuriți de când eram mică și îmi dățeau, îmi întințeau, tine ai lipici la copii, așa îmi dățeau mucani, ai lipici la copii. Îmi avut hari niții de, îmi avut hari lucruri niții de tot, na? Și îi motivăm, noi adrăm cafi mesu la sculia Iuhiu eu. Cafi mesu adrăm concertul a sculiei. Tuți ficiuriții, tu ți înveață tu meslu care tricu, tu ți înveață, va scântă un cântic. Nu avem him piste 100 de, sunt piste 100 de ficiuriți, că sunt mai multe clase, nu maș clasa mea, nu sunt maș ficiuriții a mei. Și ca fi un cântă live cu boațea pe scenă și salină. Și să adară tu văr sală de concertul, tu văr restaurantul și in soia păpânii, părinții, frați, surări, soți de-a lor și ei să înveață maghinii, își gestionează emoțiile. La sculii, când studiem cântițli și când lucrăm, idgea lucru, mine le zic, hi naima bună, hi naima mșata, hi naima itra, hi naima, nu ai tiți să ai emoții. Ați bărât aminti de emisiuni referitor la emoții și voi sunt destinitor acum ziți la emoții. Si, si. Siisi. Siisi. Nu lipsește să aveți siisi. Așa va lăzăgditora. Mâini va neg la sculiș, va lăzăcoază, va zburăs cu maș pe armâneaști. Am și ficiuriți. Feati am. Am ținții feati armânii, ținții. Nu, am mai multe. Am mai multe, că tora mai am vreo două mainiți care vin rătora dioară. Și cu ele zbrăs cu armâneaști. Tine știi că eu zbrăs cu ele armânești în Bravo, clasă? simșat. În clasă ați vrut să arnește și câte unoară mi mutresc cu așiții. Eu adar multe și căi cu iali și mi mutresc cu. Și zici, si, nu achi că si ștora ți ți zici? Achi că si. Tine ați burăști acasă cu Maia și cu Paplu și cu Maia și cu Paplu în casă? Da. Și ați burăști cu Maia și cu... Nu. Ați burăști cu Mucâneaști. Păi și Maia cu Paplu ți-ați burăști cu Mucâneaști? Nu, Maia cu Paplu mi-ați burăști cu Armâneaști. Ama eu îi dau apandăsi pe Mucâneaști. Nu. Lipseaști să-ți burăști Armâneaști. Ați cum Armâneaști? Mine nu mi... Aia nu este arșinii și nu este arșinii și este naima mari hârsearii timini că hiu armân. Nu avui canoară, nu este arșinii să zbrăsc armâneaști iuva. Tuti văsălile astea, piunec, nu este arșinii că hiu armân. Mai avță pini scânță, că ți-a zbrăț armâneaști. A zbrăț mucâneaști că mai sunt tu și alți la masă. Mini val apriduc și val zăcții, zăsim și vai băgăm și pe ei tu zborul la nostru. Și mulți soți de-a noștri mocani să știi că Achi Căsescu, tu ți-a zburâm noi armâneaști. E, Așa. anda, ședz, am vărligat de una limbă, este lucrurile este sacață. Nu este ceva să nu poți să găsești Așa este. circunstanța hița Așa hâți este. mulță. Așa că Himulță, ești cu sigură himulță. că Himulță, așa este. nu este ceva exotic pentru Sony. Cu Da. fetele ți sunt armânii, ai adrată și cu ele și cântiți armânești? Am adrată și ali ștora la Ziua Națională a Armânilor și ali cântară. Sunt unii ca niți, nu sunt ca fetele generația de fete mai crescute care cântă muzica armânească. Au mult vreari și vreari te armânami și mirachi și au altați erau atât de hârsiti că va scântă că nu dățeau că va scântă și singurii, dățeau că va scântă mași în duet, două câte două. Și când o avzără că poate scântă și câte un cântic singuri, țighini, țighini. Și, apropo de ți dățeai de emoții, una de tiali, una feată atât de mșată, de itră, de durusită, de... A început, a curhit plângă, minti scântă a cloții. Știți, plânză. Am emoții.
nu, mi-e frică, nu, zic, mi-e frică, de ce ți-e frică? Mi-e frică să mai aling pe scenă. Ea să mai alină pe scenă de multe ori. Nu era prota oară când o... Dar vezi cum duchești să... Tu chirul oțel, fix în momentul oțel. Și după aia să liniști, o actare, uh, puituim și zici, va scântul. Și cântă mult ghini și mine am nădea că tora vas cânt, nu că vas cânt și altă oară, vas băni am malișor. Ama vas minduim că sunt ușniți, au 11, 12 ani, sunt uniți, nica nu știu, nica gestionează cât de ghini emoțiile. Cum îi ducești să ți iai la ceasurile de muzică? Ți pare că sunt mult căpăiți? Au multe teadrari? Tora zis de, în general, de toți, E, nu de armâni. în general, e. Uh, Au multe și să știi că tora nu a zbură scoașiții că mucanii, mucanii, îi aduc la foarte mult, la multe activități. Eu am elevii care sunt la liceul de artă, la liceu, la școală, că sunt clasa 8-a, sunt fete care fug de la 9 tahina de Mhm. acasă, studiază un instrument, e că flaut, e că pian, e că vioară, am foarte multe care sunt și instrumentiste. Și fug de la 9 tahina și ajung la 8 între studiul la un instrumentul, orele de pregătire, te instrumentul, ea le studiază singure, dar apoi pregătesc cu dascalul la același instrumentul, orele de la clasă, tu ținii de învățare și de a și disculia de stat, a mea îmi se pare că este multul și tora chiar am una care este clasa a 7-a și îi ziceam, cât se nu te mută mămica ta, pentru că ea nu va ducă maninti cu acest meserii, nu va urmează să dare instrumentistă. Și zice, să știi, doamna, că mi mindui că la anul, clasa 8-a, va fi mult acățată, sunt căpăiți, de multe ori nu sunt căpăiți mași de activitățile astea, tora va zic ca un zbor, sunt căpăiți și de toată tehnologia asta, de telefoanii, telefoanele, după mintea mea, sunt o naima N-ai mai urât lucru, ți poți lui daia unui nic. Când vezi niți de 5 ani, de 4 ani, de 2 ani am văzut cu telefonul tu mână și niclu, da, și niclu cu 2 ani știi, îți duc așa și îți ducă pe YouTube și îți bagă. Mi se pare că nu au copilărie și că lucrurile se zvârtesc cu multă onia ei. Este minduiarea mea. Nu știu, masiuna sentimentul și la alții. Mai eu zic că ca și este, că și părinții salută cu această adicție, nu știu, um, masivă bună, mini zic că nu este atât de bună. E bună tehnologia să ne ajute să ne îndrupască constructiv, că avem nevoie de ceva, să căutăm un informații, să adrăm ceva, ama când tine ieșesc cu telefonul ore în șir, tine ia zburășța ficiuricului și ficiuricul nu mut ochii de pe telefon, de pe ecran sau de pe laptop sau de pe tine viduși că copiii au probleme care ajung la psihologi datorită telefonului, a telefonului și a tehnologiei. Eu mine zic că nu este atât de bună. Este ți mi supără pe mine, mi cheamă. Mhm. Te întrebai de niți, ma sunt mult acățați, dar am minduiam tini cu programul ăsta de lucru, cu niții, când îi înveți canto, șahtari, tini mai oară. Să dar știni titini, să exersezi tini titini canto, Cafițu, ca fizu. cafițu. Yeah. Păi tine zis că mini tac din gură, că gura mea s-a închide când mini masa am optul mâini am de la 12 până la 8 de seara. Și tine crezi că tine minduiești că eu tac? Nu, Nu. eu cântu cu ei, îi ajut, o dar vocalizii cu ei.
Ma nu-i se pare, nu am nici zori te este lucru. Mm. Mine am mirachi te este lucru și din ai mai multe ori duchescu când eu mi căpăiesc cu singură, când nu tac din gură. Yeah. Yeah. Azburăsc cu multul. Este, tine știi cum este că meseria este de dascaliță, e că hi de canto, că hi de matematică, de română, de ții, vas azburăști multul, vas te față stea că chisească ficiuriții și mini azburăsc. Yeah, Și ma tine cântul ai multul. tehnica. Asta vă zic că tine ai Cântul multul. tehnica, știi, să știi boața, știi Știu până eu exerciții sne, lipsești sadar, așa este. o Știu duchești până eu când ia sne. sti para multu, știi Și lipsești nu mai, sadari, ninti de ceasuri vai ti îngâlzarea boaței, știi lipsești așa sadar este. după. Nu știu cum dar dascalii ți nu au legătură cu muzica și ți nu cântă, tăța că este mult zori, nu știi cum să filisești. Să știi că sunt exerciții care te ajută ca să poți să zburăști, Yeah. sunt speakerii sau așiții și persoanele care zburăsc cu oameni care zburăsc cu multul, sunt exerciții vocale, la noi sunt vocalize, exercițiile muzicale, da, de încălzire, de îngălzarea boației, la ei, știi noi, știi mini, este bun, exerciții la fel de vocalizare, de dicție, de toate astea. Și te ajută. Și tora, tu, chirolul ăsta, avem atâtea hăpchi care sunt hăpchi special adrati, lumea care a zbura știi mult, special ti corzile vocale, care conțin acid hialuronic și hidratează corzile vocale. Știi, poți să ai un hap că de-ați aminti să zburăști și mai ai una după și cel mai lucrul n-ai mai bun, ți poți lua dar tiboața ta, vezi cum a zburăsc cu mine azi, aseară noapte eram la Pătăgiunii. Am să știi că nu cântai, nu a zburâi mult, nu gri la vâră, mai știi că ți-am boața și ții că sfuma. Eu Lu, minduiam, ți-a bani de si minduiam ca dai, minduiam ca dăți am boața și tațea că cum era muzica mult cu silă, când tu a zburai cu zburâm, alanță, a lipsa să zburâm. dai Și știi cu silă. asta, și E, asta fu, și asta este fu altul motiv. Am ama să încunia mult. fumlu, fumlu E. ațel, mini după două sihăți, nu mai puteam să mai zburăscu. Asta o puțin și N-am, mini și tot n-a zic, măi, dar cum să faci că ești eu atât sensibilă, mea că nu ești cum așa. nu ești să mă știni și n-ai mai bun lucru, ți poți lua dar boața ta sib parametrii optimi, va să dar repaus vocal. Azi, mini nu avui cursuri la sculii și adrai repaus vocal, tahina nu puteam să zburăsc aici. Luai Aha. și una hapcă, am azi, mă fui acasă, nu a zburia atât de mult. Și repausul vocal te ajută mult. Și masa avea azi ceasuri. Și boața te sculai și boața nu mata, ea sti cu tine. Ți puteai sadari, aveai ți sadari, bun, nu ai boații și Aveam, ai cursuri, ți lipsea sadari. aveam, am adrată. Nu-i prota oară, nu-i numai și o oară am adrată. Niții tora sunt ambițați. Tine le dai doar modelul de vocaliză, eu Mhm, i-a mhm, dar primul model de vocaliză, mhm, mhm, și Niclu se ia după tine. Știi, dacă aia doar la pian. Nu mhm, este, nu trebuie neapărat să-i dar eu și vocaliza cu boațea. Eu mhm, adrai pe mhm, prima, mhm, pot să o dar. Dar aia ca să nu căpăiesc cu mult masa în boațea și ții, Niclu știi. Ei mhm, tuti sunt, cum zic, toate merg ca pe roate. Știi cum mhm, zic mhm, mucanii. Ei știu. Când intră tu lucrul ăsta, știu ți lipsește să adară. Tine poți să adari și vocalizi și dacă nu ai pian. Noi o alta eram tu vârgării și nu aveam pian și eu le de tonul. Poți să iei tonul, doul sau ți vrei tine sau la, da? Ți-ai luat tonul, ți luat tonul de pe telefon și de acolo, copiii mei, dacă eu le dau doul sau doul, zicem, pornim de la do, el își ia singur că ei știu. mhm, Adică Duchescu, Avdu, Duchescu și îți duc la următoarea notă fără să lua Justini cu mhm. instrumentul. Că lipsea să ne îngălzăm și acolo și nu aveam instrument, nu aveam pian ca să poți să-l îngălzăți cu boațea.
care va zic că ți va să drai, care să aveai azi ceasuri cu ei, era Puteam. să dozezi niheam copuslu vocal, să Așa firești niheam este. boațea. Așa este. Altul țiva ca urnimi talanță țină mutrescu pentru să niște mini, că și mine am simferti tema este. Ca Iată urnimi. și altul țiva, ți poți să dari, să firești niheam V-ați boațea și... v-ați bea multă apă, Multă apă. multă, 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 multă apă. Uh, m, dacă tine nu duchești că ți ia seatea, tine v-ați bea apă. Lipsește, îți bea apă. Deci nu ți lipsește apa, deci nu ni se atea, nu voi v-ați bea apă. Mini beau la sculii, puneți, beau pisti 2 litri de apă, mașa clo, pisti 2 litri, plus ți mai beau acasă, și tu zoa, și priu hiu. Mhm. Vas bei multă apă, repaus vocal, este o zâși, și este una tehnică. E una tehnică pe care trebuie să o folosești, trebuie să filisești mult respirația corectă, bună. Și respirația este corectă nu se referă maș la cântare. Să știi că și atunci când o zburăm, când o hi speaker, când o hi, și acolo va să dozezi respirația ca să te ajută. Cum este în cazul a meu azi, mini, de obicei a zburos cu mult, mult agitată, mult așiții. Azi, boața mea nu este atât de bună, cum lipsește sibă, și va să zbrăși să ai îngăta niheamă, să cama uh, mai calm, mai așezat, așa cu boața. Amare pausul vocal este primul. Dar apoi putea lanti remedii, leacuri naturale, poți bei apă cu bicarbonat, să dari gargară, poți bei să dari ceai de ghimbir cu lămâie, lămâia tăiată bucăți întregi și o lași până scade, până să adară un sirop, bați niheam în iari și este minunăție, ti gurmazu, știi, corzile vocale. Deci că lipsește și anda zburășță, să știi cu adiatul ți cu respirația. Ți vă zic că una respirație bună. Ți vă zic că Una este lucru. respirație bună va să respirația ca nu oară când o cântăm, nu va să inspiri aerul, tu cheptu sau tu Mm. gurmați. Tine va să inspiri aerul tu diafragmă. Aha, Aua manghios. manghios. Eu simt să mas baz mâna oații între coasti, Mhm. se numește respirația costo-diafragmală dintre Mhm. coaste și respirația din diafragmă. Tine mas să baz mâna oații și să încerci să tușești. Încearcă să tușești în heamă. Acolo ți E se udichi. adară, acolo ți se adră un gol, un guvă, acolo este diafragma ta. Și diafragma este așa, mea așa. Când dumini inspira aer, diafragma sumpli, Mhm. când dumini zburăs cu tinii, ca fi om, diafragma, sau când o dari vocalizii, când o cânti, este mai pregnant, așa diafragma să guleaști. Mhm. Și cea mai corectă respirație este când tine tragi aer tu pieptul, este doar deasupra oații la plămâni, nu adar țiva că tine când o deschizi gura, mine adar și trași așa. Deschizi gura deja, eu mi sufoc. Nu, mă astrag în diafragmă, mini deschid gura și aerul iasi dozat, ușor. Mhm. Și ne ajunge cât am mini nevoi ca scântul un versus, zicem, sau să zburăs cu zic una frază, una propoziție. E mult interesant lucrul ăsta și este până la urmă mas uduchești și ții mas ai chirovroară, smutrești, îți vezi că tu cărțile de anatomie, este un fenomen, este explicat mult ghini și așa este. Sunt termeni, adică sunt lucruri medicale care țin de anatomia corpului și sunt foarte corect, adică Dumnezeu un adră atât de ghini și atât de corect explicat în cărțile ațale că are unei explicații că ce trebuie să respirăm în diafragmă. Că atunci asumplu plămânii sunt pe supră, știi, tragi aer în diafragmă și apoi prin plămâni l-o scoți în afară, l-o scoți așa cum trebuie. Aerul trebuie să îngălzească când îl inspiri. Dacă inspiri aer cu gura deschisă, bați aer rece în gură și atunci nu te mai ajută nici la cântat. Te obosești mult, te căpăiaști. Care va zic că andalom adiatlu, tot naslăm adiatlu Pinarii. pinari. Pinarii cu gura E, închisă. e. Așa este. Și după aia va lua scoți în afară, pe gură, așa ți încet. Canarga.
Pe Narga. mhm. Da, e. Mult interesanto. Și adiatlu înveți sludozeza și maš prit exerciții, iariși alti lucri e activități poți să dar ți te ajută. Are multi, Are multe? Da, are mași multe exerciții activități. adrati în dreptul te este lucru, i te ajută și sportul în general. Nu știu, asta întreb. Cu sportul nu știu, să știi că nu n-au ambițat și nici mine. Eu am adghivesit multe Mhm, cărți de astea, țin ți lucrezi mini. Eu țin sportul, te ajută să ai un corp sănătos, o minte sănătoasă. Are multe exerciții tiboații și n-ai mai cunoscut exercițiu și n-ai mai lișor, ti ficiuriți, când îi ficiuriții ti protauară, îi bați zină cu o cunitică de apă, ca fiun cu cunitica lui de apă și cu un pai. mhm, Și îi bați, stragă, suflă cu paiul acela, stragă aer, da? Trag aer și după aia suflă cu pai și pe ei îi încântă foarte mult că adară bulile ația de apă și așa înveți respirația corectă. În, pe lângă asta, lucrul ăsta le hidratează, le hârnește multul, le udă corzile vocale. Și asta e un lucru mult bun. Și ei se înveață. La prota oară, le este niheamă zorii, că nu știu, deschid gura, nu sincronizează, deschid gura, trag aer, scot aerul în afară. Dar apoi ei știu tot, cum să ziceam înainte, ei știu tot, ți trebuie să adară, ți lipsește să adară. Lișor, lișor, ne-am pe calea cea bună, ma nu este, cantul nu este toată lumea. Nu poți să-l adară, vas lucrezi mult, mhm. vrei să adarezi tu lucru. La cantul in ficiuriții, in ei ca au ei mirachi, nu că îi aduc părinții, E, tinii lipsește să adari cantul, tinii lipsește sau cum erau copiii mei, cioria noștri, i-a dusim la tenis, la not, la feata are un boații, feata noastră un boații și un auz, nu că e feata mea sau mult bunii. Nu vreau să cânt, nu vreau. Când era mică, cânta că o băgam noi și așa. Zicea, mai să adrăm un cântic noi, douli, maș si băti noi. Să-l adrăm, să să-l înregistrăm, si băti noi. Nu voi așa ceva, nu voi savdu. Ea are un boații mult umșată. Și mine ca părinți și noi, cu Nicuchirul de adun, când erau ficiuriții miți, acurhim să-i aducem, să zici, pistitut. Și la canto o aduci pe feată. Îți dusi din 2 ori cât îți duțeau și soațele ei, când nu mai vreau răsoațele, nu mai vreau nici ea. Aici te dățeam, mucanii îi obligă în cheamă ca să zic așa. Lipsește să dari aesta. Lipsește. Noi ce dăm maonia, nu mai vreau feata, nu o mai aduci, că nu mai vreau. bine, până să ne poți o duci la altul țivații, iar hari. O Manu adusim. vacanto și aleagă altul țiva. Ia dusim la di tutti. Ia dusim la ții vrure ei, E, zducă, nu ia dusim obligați. Și adrară ții vrură. Fură buni până tora, fură cu mință. Am nădia că va si bași și mancloții, că dățem toată lumea dății că ți sacrificiu adrați, ni cu chirlu și cu tini. Eu nu știu dacă mine dar cât o sacrificiu, cât o adară Nicu Chirlu, cât o adară tatea lor, care noi fim cu familia, eu fiu cu ei, nu fiu singură, el este singur și lucrează ca să nu le lipsească ceva la fciori și ei trebuie să adară, eu le zic, pentru voi, tati, lipsește sibă Dumnezeu la vostru. Va să-l vedeți ca pe un Dumnezeu că ți adară tati voi, nu adară toată lumea. Poate adară. Părinții, cred că adară. Toți părinții adară că își vor. Ma voi să zic cu este sacrificiul este că him alargul unii de lanță și este lucru îi zori. e, Iara, e, iara e. vinioații. Ma nu Sigura, și asta e. Avem o întrebare și de la Florentina Costa, care zice așa. așa. Sau Harry Maxus îngrăpserile avărnui poet armân? Ai un poet armân, ți tari Harry? Am mult de alță? O să zic Chira Iorgoveanu Mansu. Doamna, mai zici un oară, am și un cadru, este la sufletul a meu, de la primăvara armăilor, tu un an, are 3-4 ani, înainte de pandemie, cred că fu. Știi mine, ania insipari, nu că insipari, nu mai știi mine, că am zburât de câtea ori și
prima eram la prezentări de cărți, la lansări de cărți de așiții și ziceam că este poeta noastră universală, nu numai așa noastră, este universală și nica mea adghivăsea dit cărțile ale Chira Iorgoveanu Manțu când ne dea din iscânti cărți când ne adunăm cu ea și nica mea și chiar este postată pe Facebook și îmi zicea scoate acel video de pe Facebook, eu hiu mini care recitam poezia, cât se că toată lumea la Arihari. Deci lasă la cloții că Chira Iorgoveanu Manțu este, în opinia mea, după minduiarea mea, naima marea poetă a noastră. Și Maxus că este miari. Mi se pare un lucru din mare simasi că mierli armânii ajumsiră ajumsiră de largu. Uh, cu mulți ani ninti nu sminduia vârâ, nici mierli nu sminduiau armânii, că va să ajungă tu atâtea posturi, cum ajung butora, tu politică, tu um, teatru, tu muzică, tu și mi hârsesc cu multul. Și Sirma Gucci îmi place mult cum în Iari Hari mult, nu-i place, în Iari Hari, mult Hari cum a scris Sirma Gucci și altă poetă care este de aua de Constanța de la noi și nu pot să nu o spun, este Mihaela Liuta, care lipsește și seasă mani, eu dai mai zic, mai ea este e un, e un mi-are atât de durută de armânami și atât de modestă, nu știu cum zic, nu Tapină, Minduescu. tapină, atât Yeah. de tapină, că ea nu va ca în oară să zburească de ea, să savdă de ea, ma are are, a scrie mult umșat și Mihaela Liuta. Și Mimărescu, că ea este de-aua de Constanța, și Sirma Guci la fel, de Constanța, Sirma dară și cântiții și nis cântiții sunt totul suflet la nostru, ama doamna Chira Iorgoveanu este împărăteasa. E poeta noastră naima mare, zic mini, fără să, Uh, fără să super picant, că Sigura, asta este este iubirea tiba mea. jdi do chiari, di care țări hari mai Așa multu. este. Vreau să te întreb Tora îmi vine întrebarea asta cu mutrita ta, zicem, muzicală, prăxite, avizată. Cum, ți mi îndoiești că este caracteristic de muzica românească, care să zicem că te întreabă careva, ți nu are avzătă ca nu are de armâni. Mas poți să-i zici, tu îmi dau zboară, cum este muzica armânească? Așa cum o vezi tine, poate să muzica armânească așa cum o avzești ande erai mică, zicem, nu te întreb maxus de muzica armânească tora, te întreb ție este tipic de mutrita ta, de iholo armânescu, de muzica armânească. Ți este tipic. Nu știu, Yeah. zic că și alții văsălii și altul populari ți avem noi. Am mai eu zic lucrarea mea de licență la facultate. Fu pe este subiectul, pe tradițiile armânești de vârchiro și tradițiile armânești de ază. Și Cum să alexira dețli. cum să alăxira dețli. Știi, mini zic că este tipic la noi, că voi vedeți că noi avem ticafi, pe mine ai au mult hari, toate cântițele care scântă la arăți, care sunt max sus teațea aradă. Și mine zic că noi avem de tuti. Mas mutris ni cheamă, să știi că și tu lucrarea de și uite, vreau să caftu, că o am prea prin casă tu bibliotecă și nu a voi chirosul caftu ază, că vreau să mutrescu. Chiar mas mutrește și la moartii. Și când moare vără, și atunci scânta, nu știu tora dacă Nu știu, eu mai n-am avut ca nuară când tic ahtare. boceti, cum zic, Aha. jileau cu zboară. Mai ei jileau pe un iho. Nu jileam și recitau eu am avut, eu eram mică și se întâmplă să mai negoașiți. Și îți vizu și tu scrierile a este armânești, că noi avem câte un cânt, așa zic mini, avem ticafi aradă câte țeva și cred că este mini Minduescu, că este cel mai importantul lucru, caracteristică, cea mai importantă caracteristică a muzicii armânești, a iholului armânescu A și că ea zboarele.
Ația că este tot na ligat, că nu este mai și Ligat. holul, este tot na ligat de un... E ligat, este ca un tot. Mhm, Sadara luat cânt nu știu ții. Adică îți zici una poveste, îți dusi la moară să aducă fărina, furnica care o aduna, care o aduțea, care o uh, duchești da poaia, când u ini grambolul, când ticlua grambolul, când u iasi investa din casă, tuti sunt ca isturii. Că iasi mhm, și plânzi, ti mamă, ti bubor, ti șarcă ochii piste avlii și vizu, nu știu ții. Tutea este, ti mini sunt isturiții, le-am avzit ca, virgulă, cântiții, și ca isturii de alihia și mhm, Minduiescu tu minduiera mea, a este asti. Și după aia mai este nica un caracteristică, zboară-li, textile, a scrierii, textele a cântiților, zboară-li, zboară m-am șati ca tu cântițile armânești de vârchiro, mini, ștora, și tu cântițele este noi, care sadară, care așiți, mai vezi, zboară uidisiti și așa, amacatu cântisli de maninti, eu nu știu, mas mai adară, ahtări zboară. Ți mi-ariseau și ți armând tu mintii. Zici că una caracteristică a muzicii și la un cântic care este bun, care ajunge la sufletul a ascultătorului, este cât de ghini poți să-l țin minte sau cât de aonia îl memorez. Și este o caracteristică importantă a iholului armânescu. Eu zic că toată lumea, nu zic, noi, cel puțin generația noastră, eu știu toate cântițele de când eram mininică, cântiții vechi. Ștuți aței care bânară tu, care acățară tirolul ațel, eu zic că le știu. Și sunt multe cântiți îmșati care sunt de actualitate ștora. Ștora spântă la nunță, la răț, cânticul nostru este mult umșat, iholul nostru armânescu este mult umșat, este niheam zorii să-l ținem așa, să-l neatinsul, cum zicem noi, să-l ținem, să păstrăm niheam, să ținem adețli, să nu ne îndepărtăm de calea țea pe care o are iholul nostru, este greu, tu zoa de azi. Da? Mas băgăm tuți, cât înheamă, va să dară lucru bun și va să putem să ținem maninti adețile noastre și cântisile noastre armânești, care sunt de alihea un lucru mult umșat. mhm, mhm. Vreau să te mai întreb, Ana Maria, și de lucrul tău, ti lumea armânească, Custanța, la fălcarea Custanța. Ți proiecte ți-a fărhari mai multul. Ți te-ar masi tu minte de ți adrași. Tu lumea Uh, armânească, voi zic. Până să ajung la Fălcarea Constanța, voi să aduc aminte de un eventul, ți-l adrăm noi când eram tu facultate, tu anul de Sony Minduiescu, un proiectul care fu sub egida doamnei Steliana Bajdechi de la radio și care de adun cu domnul compozitor iertat lui Dumitru Lupu, marele compozitor care era dascal la Facultatea de Arte, adrăm un proiectul cu studență care nu erau armâni. Armânii erau doar Loredana Ianca, Mini și nu știu Masearaș altul vâră și alanță tuți erau mucani. Voi Mhm, să... și Eliza Nirlu. Eliza și Corina Elena Divreari. Tora gata. Doamna Corina Elena Divreari de la Tulcea. Eram mai mulți armâni. Și ți-mi-a lutusit Nihamă. Și alanță toți erau mucani. Mucanii cântară, tuți armâneaști. Una mucană zisi tatăl nostru pe armâneaști, fără niciună alutusi, fără ceva perfect îl zisi. Uh, Adrăm multe repetiții, tas nu iasă, vreo 3-4 meși. Toate lucrurile fură adrati, chischin, pe note, cu partituri, cu Dumitru Lupu, compozitorul, loc cântițile armânești,
și află niscânti cărță vechi, eu avea partituri și el le adaptă, nici mama nu timinduia că le adaptă, le adră, li moderniză, li dusi pe altul, iho. Nu, le adră, ta sa sună tradițional, cum a sunau pe tu ca de vârchiro. Și zici că fu primul musical armânesc. Fu un lucru ahât dimșat, sala fu plină, viniră multi personalități, oameni ambițați de la București, de la universitate, își deau ații, multă lumii, personalități ale orașului Constanța și fu lucru mult șat adrat și chiar ziceam cu Steliana, că Steliana are tu ne dis, repetăm, să adrăm din nou, poate cu altul subiectul era cu fata armână, care Ines era tema musicalului, fata armână care inea la hoară, la păpâni, să-l prezintă pe John ei, pe John pe care vrea să-l ia. Și mult umșat, multe cântiții vechi, cântiții vechi, ne adusem aminte de cântiții vechi, și după aia la arbuneasim, atunci vinră și holul, vinră și oaspeți la estul spectacol, la este andamus, la este eventul și eu îți zic că mi turnai tu armânii tu anul 2007 și mi-a climau atunci snega, ma eu nu vreau minerar și ni dățeam că hiu tu ilichis, smeacați eu tora sa curhescu din nou scântus și iar Dumnezeu vrus sa curhescu să toate lucrurile sligară și cu facultatea și cu așiții și la fara armânească, la comunitatea oații, noi dățem că adrăm lucruri îmșati, noi le adrăm dit suflet, cu tot suflet la nostru, nu vrem ceva, nu vrem parați, nu avem câftată vârăoară, nu adrăm lucriti parați, le adrăm ti mușuteața și cu vrearea și cu nădia că limba armânească și adețile armânești v-ați ducă maninti și nu v-ați chiară. Aseara zburam cu ficiorul meu și zicea la Pătăgiunii, că eram la Pătăgiunii. Mamă, tini duchești că mas nu him și noi, cum hiți voi să minduim. A zburam de tinirami, că vine, nu știu, vâră care avea venit și nu dea de bunățoa sau nu mai știu, să va dea o acurhi. Nu la Pătăgiunii, tu altul așiții. Și zici, tini duchești că tinera mea, ficiorul meu este tineri, este tineri, anul 2 la facultate, nu este un om tu ilichia și zici, duchești că mas nu him și noi, ca voi, că voi hiți altă generație care hiți învițați cu armânamea că vreți să adrați toate adețile este, vreți să le țineți, noi mas nu le ținem. Tini duchești, timinduiești că tu zații, inghițani, vas ducă, vas depisească răzlea noastre, și zici ca să nu depisească răzlea noastre, voi vas luați praxea pe care vă dăm noi, eu le zic, va stea în sori cu armână, va să ai armână, a fetei, dar mine le zic de când erau maniți, mase ai, celui ziceam, mase ai mucană, mini vas mor. Cum as mori, mase au mucană și mas? Nu, tine trebuie să ai armână. Uite, noi, vezi că ți-au harea răzle armânești, nițes la răz, nițes la pătăgiui, nițes la nunți, noi luăm pistitut, că lari hari, zină. Și toți soția lor sunt o armâni. Și a fetiei și a fciorului. Și ne hârsim mult te este lucru și zic, ți-au harea răzle e, ma ți-au hari, va să ai armână, va să ai armân. Mase ai mucar, va ti tragă cât arăzlea lor și nu arăți, că ei nu arăți. Deși nu vas mai aveți, arăți, nu vas mai avem. Matini noastre respect alantul, noastră respect alantul, noastră în adetea, uite și-ți duc. Și avem nădia că va să ascultă prăxile noastre și va se armâni. Asta este un isu, altul isu a meu. Nu știu, mai este, desi este bun, este a rău. Eu hiu armână și mărită și pirifană că hiu armână și mi măresc cu daima că hiu armână. Tora este foași patriotismul, ama eu duchescu. Nu, eu și duchescu lucrurile.
eu le spun dit suflet. Zândi fulcarea Costanța, ți-adrași. Călcarea Constanța, păi țeadră, mandrizem cafian primăvera, de adun cu Mirela Goga, care Ian aduna cloții cafi primăvera, din ninti, sintrăm tu primăveră, Ian adună pituți și avem oații ahâto andrupământul de la toată lumea de la Fâlcarii, de la Naima Marli până la Naima Niclu. Numai nu zburăscu de formații, de cântători, de toți fciorii de la formațiile armânești de Audi Constanța, care cântă toată lumea Andrupaștii, ahât cât poate și cum poate. Mini li pregătesc cu pe feti, noi alizem cântisli de adun cu Mirela, nu le aleg mașmini, nu le aleg fetili, ca fi an după tematica pe care o avem acel an, la primăvară și la ziua națională. La ziua națională avem, să zicem, mână mai liberă și mai cântăm, că se adună multă lume în piață, vizuși sifoanul, este nu știu, m-ați vizuși pe Facebook, vizui că și București, era multă lume, Ne. an luții tricu fum și noi acloții și alizem cântisli, ne adunăm, lucrăm, ne întrebăm un pe alantul, ți putem să adrăm ta sav de maghini, a cu cânti, ca să lo aducem niheamă pe holul de maninti, desi este un cântic, ți este manoc, fetele este tinerii, le mai are hari și afciorilor. Vrem să mai cântăm ceva așa și ții. Noi îi aducem pe calea, ți aducem, hai, va scânță și un cântic, hai să-l adrăm și pe estul, niheamă cama sibă, ducă spre tradițional, că așa lipsește sibă, ca este sunt adeslea noastre, ma toate lucrurile s-a dară a cloții la suțată, cu mirachi, cu multă mirachi și Mirela n-adună și n-andrupaște ca fian. Iar pe ficiurițe este de la ecolo, are ca pe ficiuriția ei, tot ziua acolo sunt și ea pridună și când nu au repetiții și când nu este vără eventul, să adună acloții și este un lucru mult bun. Și tot e la anti-eventuri, tot să adară zilele a cultură, ei, noi himocloții ca fioară când o suțata năcleamă și nizem cu mari harau. Mhm. Ai vră projektu tu minti ti kirolu cihini i gine ti vati posnudzyt masaya și tiva vrei idei Poți ti să vati zic, posadar. poți să zic cu Miminduiescu de vreo an și doi, și de când mi călisit voi București la Nica Lândăru și când fui în juriu și Miminduiam vini, îi lua câta hari, ficiuriți, ama mult țin ficiuriți. Deci noi cu Stanța him o ahâța armâni, avem o ahâța ficiuriți. Mulți de ei cântă, mulți îți duc la cursurile de limbă armânească, ți sunt sculii, avem câteva, avem în două sculii, au cu Stanța eu, avem dascaliți armânii, știți-și voi și eu, îți dezvârtesc cu cursuri armânești. Avem mulți ficiuristi cântă armâneaști, tot la este sculii, la toate zilele este naționale a armânamiei inșei și cânta cloții. Și zici, cât se nu putem să adrăm și noi, Nica Lândărușii, cu Stanța. Mini zic că va să aibă un impact mult mare așa, și Minduiescu, eu aveam zis una oară îi zici ale Mirela, zici Mirela cât se nu, Mirela a zis că este un lucru mult bun să adrăma și ceva și poate mai să ne ajută Dumnezeu, mai va Dumnezeu, poate să adrăm acest lucru și va vă călisim noi pe voi de-apoi aia din București, zinița oații oaspis la Nica Lânduru și Ashi cu sadrac, Stanța. kaști, ahurhetini moabete, iar kaști că fații, Zis că e una minduiare bună, că Așa minduiesc, bine, gine, nu fui tu parea ți andrapsi, linka lândurușa ma din afară, ți minduiesc este că tiniți este ahât îmșat, ahât gini, să aibă, zicem, un apuhie, ius poată să înveață, să cântă, să zică ceva pe mhm, armânești, zduchească. zduchească și sigur ati ei este și gini că pentru să ne este un concurs, tu soni asa proachi țiva,
Iasti e ca un No. pli de aventură. Așa este, așa este. Azi videm, mas va domniță mas țășu. Noi aua n-andrupăs, toată lumea n-andrupa, știi, când vrem să adrăm ceva tiar mânami, nu fu vărăoară, vără moabeti, că nu putem să adrăm, că nu vrem să adrăm, că nu, nu. Toată lumea vine și zice, va să adrăm, va să iasă ghini, avem și noi emoții, iar ai la emoții. Vezi că Tot ne-are da. Hari. Yeah! Gândește că are care este cuvântul, este zbor și ca fioară avem așiți până treați eventul, că se iasă ghini, că să aibă hari la armâni, zină lumea tu numiri cât mai mari și să ne hărsim de adun, că până la urmă până tu soni nu hi mulță, ahât din mulți armâni tu văsălia asta și lipsește sim de adun și sim cum zic din noi mucani că voi armânii hiți uniți. Păi să le arătăm că noi him uniți. Să adrăm mași Bună. lucruri buni, dar mânami. Așa este, așteptăm hăbarea bună, că Azi să vedem. aibă Nicăle îndoriși și acolo, că de N-ajută. lihe hiți mulți, aveți mulți ficeriți N-ajută. distanța, aș N-ajută fații. Dumnezeu. Și să n-ajută Dumnezeu. Așa si bă. Noi ne apuchem pe narga di bitisita mobetiei și noi, ca fioară tu bitisit, avem ațele trei întrebări scurte a noastre. Prota di ali asti masa e vârâ zbor armânescu, ținai mai mult tu țari hari. Mintimenă. Mintimenă este un zbor ți lo avzam de nică, e mult mintimenă și îmi se părea nia și în mintea mea, lele ți, cât de mari poate fi bațea care este, cât de îmi se părea și ți ca o zână, mintimenă, multul, aici este zborul care ne are hari n-ai mai multul, ne are hari, îmi iau hari tuti zboarele armânești și am nini ciudii că din multe ori mi-a lutusescu și a zburăscu și mai iau și zboară mucănești și așa ținu asti că nu voi să zburăscu. Ama multi manuli li filisești și ți ca fi zu sa greșescu. Mine niscând ori neg la dicționar și mutrescu, ia ved, câțe, cum zâți așiți, cum zâți la țea, cum zâți la alantu. Ma nu avem și atât o chiro. Știi cum e Astibana? Tu zoadează, că e multul așa pe rapidă și nu prea avem chiro. Ma vas n-aflăm chiro, să n-adrăm chiroti limba armânească, tas nu chiară. Mintimenă. Aici este zborul care mi-are hari n-ai mai multul. Ai Armânescu. vărmâcare armânească, ținai mai mult tu țari Mm. hari. Cum poți mai întrebi pe mine? Cum poți mai întrebi pe mine una armână patriotă care ți-am de neavra că tora zbrăscu cu patriotism, fiu armână și nu spun nu spun un lucru mare, piperchili. Ani smăc piperchi, daima. Poți smăc piperchi 3 zile, una după alantă și nu, și voi smăc tot piperchili și voi să zic că am una soață care este mucană, n-ai mai bună soața mea de când eram niț și lucrăm dauli de adunci. Ca fioara mea trebuie. Când o să mai adari piperchi? Mai aduci tine la sculei piperchi, că nu mai adragi din multul. Și aduc piperchi. Toți mucanii le-arisesc cu mult o piperchili, mâncarea de piperchi. Ne-au mult hari piperchili. Delicia, așa este. Piperchi Și străgăsiti. Ștora tu Sony, titini va si zori minduiescu. Cu asta întrebare, Mm. masa ai fără cânti cu armânescu, ținai mai mult o țari hari. Îmi iau hari tuti cântițile armânești. Um, tuti, vizuși că tuti cântițile noastre, tuti cântițile noastre, um, zboarele, a spun, și de șponurile și vrearea, dar am mai multe de ele, a spun vrearea. Șponul armăilor, de vârchiroși, de torași, de așiții, am vrearea. Un cântic care criscui și pe care tatăl cânta mult ghini și mult unșat, zic mini, este Calea de Asimi, pe care l-a la Legica Godi, mine îl cânta la restul la primăvera și vreau să-l cânt cu tata. Și îi zici, aduci negativul acasă la ei și zici, tată, ia să cântăm niheamă, să vedem dacă nu se potrivesc dacă nu se potrivește boața la doi. Și ahurhie eu, cântă el niheamă și tata să
se emoționează mult tu. Și acum ea știi splângă. Și zici, nu, Marie, că el așa îmi Marie, nu, Marie, mai gini, lasă, tată, cântul tine singură, că eu mazi la clopi scenă, nu zici, mai eu știam că este era motivul. Și ne-are multă hari că îl știu de când eram, de anda eram mică și îl cânt tu daima și ai stădățeam tu blocului și dem noi și mulți armâni, maș armâni, un bloc de armâni, maș familii de armâni. Mini când o mai repet sau când o am spectacole, când o am așa, mini cântul cu boații cu sila și Salami. ți salami. Și de piste, de cafiu dă mini meavdu, că cântul calea de asimi, cântul nu știu ți cântul și mai zic viținile, am viținii tineri, armâni și mai zic, te avzia seara cu vă supărai, nu, ți-mi șap, cântă. Deci vă zic că toată lumea că este altul lucru noari, totul ziua cântă în casă. Eu aș și fiu. Când eram mai mică, este ca o anecdotă, mama îmi zicea, eu îi dădeam la radio, era Radio Vacanța, că nu aveam alte. Și Tita Hinadi, când nu începea până serile. Și eu îi dădeam la maxim și cântam și mine, urlam pe lângă... Și nea mama îi nu dădea încet. Și îți nu dai încet. Tu-ți vițini au steavdă și deam la casă. Tu-ți vițini steavdă pe tine cum cânță. Mai avea mult hariș, cântam mult și cânticlu vindică, cânticlu este unei trii din minti știi suflet. Și mini Duchescu că nu are om pe, pe, pe tot locul ăsta la care să nu iei băhari cânticlu. N-ai cum. Și pentru Sony, afenda tău nu vine să cântă cu tine pe Nu scenă. vini cântă, vini să mi veadă, vini să mi veadă și îl vedeam că plângea și dea pe stol și plângea. Și alta la ziua națională, Idghea. Vin în afara acolo în piața Ovidiu și are și un ilichit, ora 76 de ani, Mulțumim. el haristă mult. Ama cântă mulți ani și este mult critic cu Ah, mine. Când nu i-are care ceva sau mas salutusescu ceva, el ducheaște și îngziții. Vezi că acolo adrașea și nu lipsea să adarea și ții, lipsea să adarea și. Nu ne-a avut Haris, nu mai e adarea și ții. care va zic Și, că el are urechea mult bună, a că nu înviță, Doamne, cum zic, mi descurc că nu nu fu la înviță conservator, pinoti. nu Nu, învăță nu, pe nu, nu, note. nu. Ei fură autodidacți. Yeah. Tuți din formații, tuți învățare instrument, tobe, orgă, chitară, tuți le învățară, fură Ei singuri. ei Yeah. singuri. Care Yeah. nu-și ducea să înveață tu chirolul acel? Yeah. Nu. Nu, singur mai el știi, tu te învăța sau eu mai bag copii, ficiuriți de ăștia de-a mei când cântă și îi postez și Yeah. ascultă. Marie, îmi plăcu fata țea, ma acolo, nu știu, adra și ți că prea pițigăia, trebuia să intră Maonia, nu intră, nu cu boața, cu... Nu, el știe, chiar dacă Simșad. da, afdi mult bine. Și nica ducheaști cânticul și cum lipseaște si bă cântat. Simșad. Asta delihea este ceva, tața că poate și să achicăsească mult gine lucrul la tău. Tața că știi. Lua că chiseaști tati inea cu mini înizeam la concursuri în țară. Pe chirolo ațel înizeam cu trenul, nu are neasim la un concursul de vaș, dea din neau tu tren, tu vagon, tută calea, tută noaptea, că drămul în noapte până să ajungem la Deva. Și nea cu mine, nu mi-a lăsat, adică nu când mi-a lăsat, nu mi-a lăsat singură, mi-a lăsat Yeah. să dar tot ți vreau eu, pe plan muzical, condiția era asta, să rămână un hobby. Yeah, să ai un Și era zânati. tu, și era tu Yeah. mintea lui. Nu voi să adar meseria asta. Și Yeah. nu fu așa că fu ca mine. Pentru Sony ca tine foie. Ca mine. Ca mine și tora pot zic că dar țineare hari. N-ai mai multul de tuți am adrată până tora. Avea hari și la agenții și profesoare și așa. Ți-a dar tora este lucru care mi umple de mirachi și este n-ai m-am șat lucru. Ți puteam să lua dar știi mini și sufletul a meu. În crescură fciorii, îi fui cu ei, îi prăxi, le det prăxi, le zic mini, cât știam și mini și cât ducheam că va să le dau. Dar apoi a zis că va să dar un lucru știi mini.
și adrai un lucru știi mini și este lucrul ți lăzic la tuț ați țină mutrescu că va să adrăm câtivă oară sau una oară tu bană să adrăm ceva din noi, țina riharea nouă. Nu mă lanț. Așa este și asta e un mesaj mult umșat. Ti Haristo. mutritoarea noastră, Haristo mult. tu sona noastră din mobeti. Așa că voi să Hristusescu nica nuară, dați că ți luași și chirolul zins, nu permitusești de tutti lucrurile esti, și de teoria muzicală, și de cum s-o madiatlu, și de tutti lucrurile este mult interesante și mult umșati și asta gini să armânem cu ideea asta a ta că pentru să ne tubană fații și una oară pot să dar și care si bani Ceva. chiamchiro, să dar tiva Cât titari din hari. mic. Tațea că ti umpli de vrare și de mirachi. Haristo. Hrioasă șmini, hrioasă ti mșatele zboară, ști că li seari nica onoară, vă Haristusescu, ația, li Marii, și la tuți, ația ți adrața este emisii, și voi șmini zvă oru tuti bunili și să îți duțesc maninti adețile armânești și este emisii sunt ca un adiatu proaspit, di tinirami, zic mini, că tu ți tineri și tu ți aveți, aveți idei buni și te armânami și mini zic că prăxiți tinira mea, voi, pe tu este emisii, ta să toarnă ori să ahurhească, ică să ahurhească, să minduiască mai mult la adețile noastre și la ihola nostru, să nu-ți ducă pe alte căi și la limba noastră armânească, că este toți în armasi, nu avem altul ceva. Va suvighem că este mașună limba armânească. Așa este. Haristo, mult unica onoară, adică li se are. Haristo nica nu are șațăia Bună și seara și la toată Haristo lumea. și Haristo și mutritorilor noștri că și dură cu noi nica una joy și noi Și mine, tosori Haristusescu. avem un scurtu mesaj, tața că vrem să vă zicem că mea că după 3 ani și jumătate de emisia Mm. asta, după cama de 100 hingiți emisii, podcasturi, vine oara ca de cafea în vara, să luăm niheam, să întregem niheam sufletul, să ne descurmăm niheam în 2 meși, vara asta, așa că tora vera, ca di cafian, adrăm una mică pauză de năsim niheam podcasturile, ama nu adunați gaile, că vă ne vedem iara de toamnă, cu nai mai multă energie și cu nai mai multă forță și acuri va să si facă dor din mobesla noastră armânește până de toamnă, poate să intre să vadă pe frânza armâna mea media de Facebook, mobesliții fură, pântora cu oaspeții, și poate să intră pe frânza de YouTube, că avem și canal de YouTube, tot armâna mea media, și să mudrască acolo la emisiile ți le avem pântora. Așa că ne dănăsim niheam în 2 meși de vară, ta să ne discurmăm, ama va ne vedem iara de toamnă cu multă vrare, cu multă mirachi și cu mult umșatnă ura Ana Maria, cu multă vrare de limba românească, cu mirachia că nu va chiară. Așa să ne ajută Dumnezeu, steav de Așa să Dumnezeu și mas băgăm tuți, cum mai zis și de neavra, mas băgăm tuți mână de la mână, nu va chiar. Carmă lui este om bun și de daima Dumnezeu îi ajută pe armâni. Și nu va ne lasă tora, dictora. Haris Așa mult, să unica onoare. Așa să Haristos, să aveți tot una vară mult umșată și vă ne vedem iara de toamnă. Noapte bună!